Dintre toate emoțiile umane, există una pe care niciodată n-ar trebui să o subestimăm. Mă refer la vechea și eterna vină. Când vina comandă, oamenii ascultă. Ce se întâmplă? Mă simt atât de vinovat, Max. Hope nu merită asta. Ea trebuie să știe adevărul și am nevoie să-i spun că eu sunt Jake și nu Blake. Iar dacă ea mă iubește, va fi pentru cine sunt eu și nu pentru ce reprezint. Bună ziua, domnule Fink! Bună, domnul Fink? Domnul Fink? Bună ziua! Domnul Fink? Aceste receptoare noi sunt chiar fantastice. Sper că nu-mi întrerup timpul meu doar ca să discutăm despre electronică. Nu, sigur că nu, domnule, sigur că nu. Am vești mari. Judecați dumneavoastră. Jake pretinde că e Blake și e gata să facă un anunț important. Un anunț? Dă-mi astea. O să fie un șoc, dar acesta e momentul. Dumnezeule, el știe totul? Ăsta e sfârșitul. Sunt terminat. Am să vorbesc deslușit și nu-mi pasă de consecințe. Ce se întâmplă? Nu pot auzi nimic. Repar astea. Bine. Au! Grăbește-te! Am să le repar. Au! Eu chiar nu pot să-i spun personal. Nu am curajul. Poate i-aș putea scrie o scrisoare sau un e-mail. Ai putea face un film ca Hope să vadă cât de jenat te simți de situație. Fiindcă te simți rău vis-a-vis de tot ce s-a întâmplat, uite, nu? a venit semnalul. Uitați. Trebuie să vorbesc deslușit. Să spun totul. O să fac un film și îl arăt. Nu contează cum. Vai de mine! O să facă un film. Are de gând să mă acuze pe televiziunea națională. Vai de mine! Vai de mine! Vai! Vai de mine! Jake și Blake, episodul 23. Confesiuni confuze. Se terminó, ya no va más, lo decidí y hoy te vas. No más dolor, no más llorar. Llegó el final. Y ya no hay nada que decir. Abrí mi puerta y corrí hasta sentir que estaba lejos de ti. Se terminó, ya no va más. Lo decidí y hoy te vas. Se terminó. Domnul Fink, Valurile! Ele mă trag departe! Valurile! Ușor, domnul Fink. Slade va avea grijă de toate. O să aibă grijă de dumneavoastră. La asta sunt bun. Salve, tu nu ești bun de nimic. Dar ascultă-mă. Trebuie să oprești realizarea acestui film infam care îmi va distruge reputația. Domnul Patrick Garrison Alistair Fink nu poate fi umilit ca un criminal de rând. Mă înțelegi? Da, vă înțeleg. Acel film nu va vedea lumina zilei. Ori numele meu nu e Cletus Mortimer Franklin Slater. Mișcă, Salve, mișcă! Annie! Ce este? Mă grăbesc. Încă ești supărată pe mine? Nu mai sunt doar dezamăgită. Ce vrei? Am auzit că în seara asta participi la un spectacol. Cum se numește? Radio. Se numește Rodeo. E un spectacol de balet. Pot să vin să te văd? Sigur, oricine poate veni. Oricine își cumpără bilet. Annie! Mersi pentru bilete. Le-am primit. La ce ore e spectacolul? La 8. Să nu întârzi. Bine. I-ai dat bilete lui? Desigur, de ce nu? A fost de mare ajutor de când am devenit președinta Consiliului Elevilor. A devenit generos și atent. Nu ca alții. Așa, și pentru ce e acest film? E un clip interviu. video. Și care minciună trebuie să o cred acum? Îmi pare rău, Buddy,
dar nu pot să spun. E un secret. Eu doar vreau, băieți, să vă feriți de necazuri. Da, e un anunț pe care noi vrem să-l facem. Da, un anunț care o să creeze cuiva chiar mari neplăceri. Deci asigură-te că nimeni nu intră, da? Da, domnule. Hei, Buddy Blake e acolo? Da, dar nu poți intra. Realizează un anunț video. Un anunț video? Despre ce? Nu știu detaliile, dar cred că vom auzi de el la știri. S-ar putea să expună un caz de corupție sau ceva asemănător. Oricum, mi-au spus că cineva o să aibă mari necazuri. Corupție? Necazuri mari? Miranda! Ce este, Jake? Ești în regulă? Mă simt îngrozitor. Nu pot să cred că o fată mă poate face să mă simt așa. Tu și Ani v-ați certat? Mai rău, mă ignoră. Diseară are spectacol și nici măcar nu m-a invitat. Ha, dar tu oricum o să te duci. Pentru ce? Să pretindă că nici măcar n-am fost acolo? Voi, tinerii, vă dați bătuți prea repede. Dacă tu ai fi știut prin câte am trecut ca să-l cuceresc pe bunicul tău. Ha, am un plan care nu poate eșua. Vino cu mine, haide! Haide! O să-ți placă mult acest plan. Niciodată n-a dat greș. Blake a fost cu ochii pe noi tot timpul. Sunt convins că a descoperit că noi îl furăm. Iar acest video ne va doborî. Hai, calmează-te, tu mă nebunești. Dar tu nu înțelegi că putem ajunge la închisoare? Ce voi mai compune din spatele gratilor? Rocul temniței. Te rog! Blake nu poate dovedi nimic fără anumite probe. Oricare pagină din cărțile tale de bucate este o probă beton. Este evident că noi am furat de la el. Ei bine atunci, tot ce trebuie să facem e să ne asigurăm că nu intră în posesia cărților. Este foarte simplu. Trebuie doar să te duci la stația de benzină și să-i dai DVD-ul lui Hope. Și dacă ea nu e acolo, să-i las cu o notiță? Nu, dă-i-o personal. Sau adu-o înapoi. Bun! Da! Mua! Oh, ușa! Da! Misiune îndeplinită! Mua! Secretul matale în siguranță acum, domnul Fink! Da! Cred că cineva merită o creștere de salariu! Și poate o vacanță în Hawaii, de ce nu? Așa, să ne relaxăm puțin până când se eliberează drumul. Oh, Dumnezeule! Ce-i asta? Oh, da! Arde! Arde! Ard și eu! Ard, ajutor! Au! Ajutor! Foc! Am reușit! Da! A fost și nevătămată! Sunt indestructibil! Da! Haide! Discul! DVD-ul! Trebuie să fie înăuntru! Oh, nu! Dar dacă apăr fără video, domnul Figo să mă omoare! Dar eu sunt indestructibil! Da! Bună! Scuze, Blake e aici? Nu. De ce? El mi-a trimis acest DVD, iar eu vreau să-l dau înapoi. Ai spus că el ți-a trimis acel DVD? Da. Și
Tu l-ai vizionat deja? Da, sigur că l-am văzut. Apropo, e ciudat. Nu are nimic de a face cu mine. Oh, înțeleg. Păi, trebuie că a fost o greșeală. Lasă că îl dau eu înapoi. E bine, mersi că ai venit, pa! Bună! Ai văzut DVD-ul pe care ți l-am trimis? Da, l-am văzut. Dar nu pricep ce ai încercat să-mi spui. Păi era destul de limpede. Era totul acolo. Dar dacă ai întrebări, doar întreabă-mă. O să-ți explic. De ce nu mi-ai spus direct ceea ce vrei să-mi spui? Nu pricep, de ce nu poți să-mi spui în față? Am crezut că a fost foarte clar. Buddy, ce videodisc i-ai dat? Cel pe care mi l-ați dat. Dumneavoastră mi l-ați dat mie, eu l-am dat unei. Se întâmplă ceva foarte ciudat. Unde e acel DVD? I l-am dat lui Bruce. I l-ai dat lui Bruce? Nu! A fost oribil, îngrozitor, domnule. Căldura, fumul, țipetele. Nimeni nu țipa, dar clădirea a fost înghițită de flăcări. Unde este filmul, Salve? Păi, am căutat să feresc discul de flăcări, dar din păcate a fost distrus de incendiu. Și eu puteam fi distrus de foc de asemenea. Priviți, m-am mars chiar aici. Ce crezi că faci? Păi, vrem să vă arăt... Tu nu-mi vei arăta nimic! M-am săturat de scuzele tale! Ieși afară! E așa de frumoasă. Încetează să te mai holbezi la posterul ăla. Haide să mergem la cabina ei. Trebuie să o vezi înainte ca spectacolul să înceapă. Nu, stai, ne vor da afară. Hai, te rog! Cine o să cuteze să dea afară o bunicuță așa dulce și pe nepoțelul ei iubitor? Hai să mergem! Unde e? Nu știu. Blakey? Unde e Bruce? Are ceva de care am nevoie. Ce? DVD-ul ăla? Da. El îl returnează Îl returnează unde? la postul TV al domnului Fink, acolo de unde provine. Acum, copii, de ce nu vă duceți la culcare? Mâine va fi o zi aglomerată. Dacă acel film se dă pe post, tu ai intrat într-o mare belea. Trebuie să mergem la postul TV chiar acum. Buddy! Hei, Annie, privește, le-am ales chiar eu. Vezi aici? E câte una pentru fiecare zi de fericire de când am început. Știi tu această etapă a prieteniei noastre. Te rog, ia-le. Alan, buchetul e destul de mare și nu-l pot apuca. Poți să-i dai mamei mele, te rog? Mersi. Dar mai am multe daruri. Privește, acestea sunt rufe de ciocolată, acestea sunt moca și acestea sunt cu zmeură. Uite, ia câteva. Știi, nu ar trebui să dansezi pe stomacul gol. De fapt, trebuie să dansez cu stomacul gol. Dacă mănânc vreuna, mă balonez. Oh, în acest caz, ce zici de puțin unguent pentru ghetul? Alan, încetează. Te rog, pleacă. În regulă ar trebui să mă relaxez înainte de spectacol, iar tu mă nebunești. Bine, doar încă un lucru înainte de a pleca. Doi ursuleți îndrăgostiți. Vezi? Au A de la Annie, iar A de la Alan. Poftim. Și A de la ajunge. Acum cară-te. Salut, îl caut pe un prieten de-al meu. E... Ia te uită cine e aici. Unul din scumpii frați Hill și prietenul lui cel mai drag. Cum vă pot ajuta, băieți? Ăla e DVD-ul de la Bruce? Da, acela e DVD-ul, dar aparține domnului Fink. Nu, mie mi-aparține. Am făcut acest film în dimineața asta. Pot să-l iau? De ce să nu-l vedem și să ne dumirim dacă ți aparține ție sau este al meu? Trebuie să mă duc să-l caut pe fratele meu. Nu. Nu te deranja. Se duce Salve. Du-te și adu-l. Pe aici, vă rog. Asta e șansa ta să vorbești cu ea. Arată-i că tu ești aici pentru ea. Haide, urează-i baftă.
Vei vedea cum apreciază asta, iar eu te voi revedea afară, bine? Bine, pa! Bine, regret. Da, în regulă. Alan! Oh, îmi pare rău. Hei, Annie! Ce cauți tu aici, Alan? Eu doar vreau să-ți urez noroc. Sunt bine, pleacă de Nu-i aici. grozav? Hai toată lumea, mergeți pe scenă, e tipul spectacolului. Hai să mergem! Începe spectacolul! Hei, tu! Haide! Haideți, hai să mergem! Ce faci tu aici? Haide, du-te pe scenă acum. Nu. Bine, și acum ce? Steve, ești bine? Da, mă simt un pic amețit. Ies să fac o mică pauză. Ce? Hei, cineva mi-a furat costumul! Acolo! Ăla e un impostor! Mi-a luat locul! Și nu știe să danseze nicio boabă, ce porcărie. Blake! Hei, ce mai faci? Domnule, eu chiar nu înțeleg. Asta nu e biografia noastră originală. Eu cred că e de fapt o glumă. Ce se întâmplă? Se presupune a fi o comedie? Nu știu, dar arată grozav. Ei, iartă-mă! A fost un accident! Da, îți arăt eu ție accident. Puiule, îmi pare așa de rău. Asta e o porcărie. N-a rămas nimic. Cum de s-a întâmplat asta? Aprindere instantanee, poate? Aprindere instantanee? N-a fost nimic spontan în acest incendiu. Mie îmi pare chiar premeditat. Crezi că e doar o coincidență că au ars doar dosarele contabile? Bine, dacă tu emiți o acuzație, de ce nu o spui? Sunt sătulă și plictisită de insinuările tale, Blake. Și știi ceva? Pentru informarea ta, există copii pentru toate actele, într-o cutie de valori, la bancă. Dacă vrei, aș fi fericită să te duc acolo oricând. Hai să mergem, Bruce. Hei, ăsta nu-i filmul tău? Da! Se pare că cineva a vrut să-l ardă și pe ăsta. Dar cine? Nu am nicio idee. Putem trage încă unul dacă vrei. Nu știu, nu cred că voi putea să spun același lucru de 2 ori. Blake? Ce cauți tu aici? Mă ascunde Annie. Dacă mă găsește, sunt ca și mort. Ce-ai făcut? Cred că i-am ruinat cariera de balerină. Dar a fost un accident, jur. Blake, sunt eu, Hope. Poți să intru? Da, stai o secundă. Ce? Oh, Dumnezeule! Voi doi sunteți identici? Eu nici măcar nu pot spune care este Blake cel real. Bine, eu sunt Blake, iar eu sunt Blake al tău. Sunt fratele geamăn al lui Blake. Numele meu e Jake. Ce?
Eu m-am prefăcut a fi Blake pentru un timp. Deci, eu nu am fost niciodată cu Blake? Am fost cu tine tot timpul? Da, dar am încercat să-ți spun. Am încercat. Dar n-am avut curaj. De-aia am realizat acel film pe care tu nici nu l-ai avut. Deci tu m-ai mințit? M-ai făcut să mă îndrăgostesc de un impostor? Și tu vrei să-mi spui adevărul pe un film? Nu te-am mințit niciodată în legătură cu sentimentele mele. Într-o bună zi o să mă crezi. Niciodată nu te voi crede. Te-ai jucat cu inima mea. Tu tocmai ai distrus cel mai frumos lucru care mi s-a întâmplat. Te urăsc, Blake. Jake, oricare ar fi numele tău, vă urăsc pe amândoi. Ia fi atent. Am fost plăcut surprinși de nuanțele umoristice ale scenetei rodeo. Includerea neașteptată a unui cal rătăcit într-o coreografie de altfel predictibilă a creat atmosfera perfectă pentru o performanță măiastră a prim balerinei. Datorită mie a primit elogiile criticilor. Să sperăm că Annie te va ierta când va citi cronicile. Dar Hope, nu prea cred. Ce faceți voi aici? Așteptați noua victimă? Pardon? Nu ai citit cronica spectacolului tău? Nici că poate să-mi pese de acel articol. Hai, Annie, mi-am cerut scuze de 1000 de ori. Îți jur că n-am vrut să... Mereu e la fel. N-ai vrut să, dar oricum ai făcut-o. Asta pentru că nu-ți pasă decât de tine. Annie, ți-a spus că îi pare rău. Ce altceva mai aștepți de la el? Știi ce? Tu să taci. Sunt sătulă de voi și de jocul vostru prostesc. Voi nu sunteți prietenii pe care vreau să-i am. Iar de acum înainte nu vreau să vă mai văd deloc. Pe niciunul dintre voi. Ați priceput? Când vinovăția bate la ușă, e înțelept să fii gata pentru a-ți cere scuze. Dar ține minte, nici chiar cele mai sincere păreri de rău nu sunt mereu binevenite. Difícil seguir si no estás sintiendo.